Salut, băieți, și bine v-am găsit pe live. Am pornit puțin mai devreme live-ul ca să așteptam să se mai strângă lumea și așa mai departe. Oba! Nu știu când va intra, așa că vom intra de pe telefon pe YouTube să citim comentariile. Luțele și dăm aici mică raiduț. Salut MJ Showtime. Salut bro, bine vine pe live. Ești nou, presupun, nu? Pare. Păi și cine ești? Când te mai văzut până acum? Cel puțin nu te-am văzut să mai scrii pe chat. Salut, Răzvan! Bine ai venit, brodere! Nu știu când m-am abonat la tine, dar cândva a fost. Ok, brodere! Mersi că ai venit pe live. Haide, cu putere, bine venit, Brighty, te pup, fratele meu. Așa. Mai așteptăm puțin, băieți, să mai strângă lumea și o să intrăm. Și noi în joc. Te pup, frate, ce e pe tărâm acolo?
atâta. What the fuck? Nu am internet. Ok. Mi-a picat un pic internetul și nu înțeleg de ce. Dacă reușesc să dau de Mipoșel. Pas. O să intru puțin pe 5M până... Mă intră lumea să... Putem... Juca Outlast. Oho, 19 persoane. What the fuck? Mă văd că merge chat-ul. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time. Mă de aici. Moonlight. Oh, mă iubesc melodia asta. Schimbăm și noi numele. Jucăm 5M deocamdată. Mamă, în 2013 a vrut, frate, 7 ani are GTA 5 de când a vrut. Ok.
Păi suntem pe târâm în România. Roleplay, hard roleplay de fapt. Suntem polițiști. Haideți să dăm și noi o fugă până la secția de poliție să ne luăm motorul. Știu că nu e ok să merg așa. Apare un băieții și fac treaba. Suntem 19 persoane pe live, băieți. Dacă doriți să intrați, căutați acolo târâmă și îl veți găsi cu siguranță, o să vă placă acest server. Salut, colegul! Salut, colegul! Haideți să ne luăm și ne motorul. Da, bonus că suntem 20, te pup, brodere. Bonus un restart. Nu, bro. Sunt live. Plumiți. Mă bucur. Dar o să trebuiască scoase NPC-urile astea pentru că ne cam încurcă. Ce faci, colegul? Merge treaba? Merge, merge. Cum să nu meargă? Mă duc să intru și eu acum pătură. Foarte bine, colegul. Spor. Mersi la fel. Limita legală în oraș este de 70, dar mergem și noi cu 75 la oră, că na. 73, de fapt. Salut, salut, colegul! Salut, colegul, salut! Și ție, colegul! Da. Din câte puteți vedea, playerii sunt destul de drăguți pe server. Bine, mergem să băgăm și noi benzină, că avem decât 37% combustibil și... poate ne trezim că... alergăm pe cineva și... Păi, serverul e destul de marf, adică este destul de bine scriptat. Părerea mea, staff-ul este în regulă, te ajută atunci când ai nevoie și așa mai departe. Ce pot să zic? Dacă merge treaba și vă place serverul, vă aștept aici, cum v-am spus și mai devreme. O să las și link-ul în descriere, dar am uitat să-l pun link-ul, doamne, IP-ul în descriere, pardon. Și eventual dacă vreți să intrați pe el, vă așteptăm cu drag. Da, ăla este un NPC. Și ăla. Trebuie rezolvate chestiile astea cu NPC-urile, dar pana mea, deocamdată dacă se scot, după aia se buguez mașinile și nu le mai putem scoate. Haideți să intrăm și noi de pe telefon. Bună, bună Cristina, bine ai revenit pe live. Cum de mai am, bine ai venit pe live de fapt. Cum de mai ai mod? Păi de ce să nu ai mod? Nu înțeleg. Ia uitați-l pe ăsta cum merge cu viteză. Bună ziua, domnule, o să vă rog să lăsați geamul jos. Da, domnul. Stați așa. Nu merge, domnul, mi s-a blocat, spuneți așa. Am înțeles. Bună ziua, mă numesc Marin Chi de la Poliția Română. Știți de ce ați fost oprit, da? Pentru viteză? Exact. Să-mi dați, vă rog, și mie un buletin. Să știu cu cine stau de vorbă. Domnul Moncler Vasile, vârstă 20 de ani. Da. Am înțeles. Permis de conducere aveți? Da, sigur. O să vă rog să mi-l arătați și mie. Foarte bine. Certificatul de matriculare a mașinii. Da, da. Și asigurarea? Da. Perfect, domnule.
O rugăminte am la tine, dacă se poate să circul mai cu atenție și de data asta îți voi da doar un singur avertisment, ok? Da, ai, te rog, o apă sau ceva, ca să-mi dai, că mor aici de sete. 2 secunde să iau din torpedou motorul. Nu prea mai fost activă mai deloc. Aia nu contează, frate, nu le scot așa aiurea. O să fac curat într-o zi. 5 persoane pe live. Cu plăcere. Spor. Hai să mergem și noi la magazin. 5 persoane pe live, băieți. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru prezență. Haideți să mergem la magazin și să ne cumpărăm și noi mâncare, apă. Avem magazin aici la benzinărie. Vezi, nu uitați să dați și voi acolo un like, un share, dacă vreți să ne strângem și noi cât mai mult și vă place ceea ce fac. Și bineînțeles, dacă sunteți noi, să dați și voi acolo subscribe. Ziua. Bună ziua. Să ne luăm și noi 10 sticle de apă. What the fuck, de ce mi-a dat 20, dar ok, nu e nimic grav și 5 de shawarma. Nu am spațiu în inventar, ok, am înțeles. Inventar. Exact. Drink. Bem și noi acum mai mult. Ba, da, avem pâine. Mâncăm și noi pâine goală. Pâine. Ia, dacă beau lapte, oare îmi crește? Dar nu, nu ne crește nimic. Astea le vom arunca. Aruncă două. Așa, hai să ne luăm niște gogoși, că na, suntem polițiști și ne plac gogoșile. Frate, de ce mi-a... Băgăm și noi acum 3 gogoși și repede. Să nu murim de foame. Cum e izolarea la tine? Plictisitoare, m-am plictisit grav, rău, rău de tot. Din câte vezi, m-am reapucat să fac live-uri. Tu? Cum ești? Totul bine la tine acolo? Mergem și noi cu limita legală. Că na, hard roleplay. Obiesu, mate. Nu înțeleg ce s-a întâmplat mai devreme cu live-ul, cred că este din cauza internetului. Habar, chiar nu știu ce să spun. Nu înțeleg ce s-a întâmplat mai devreme cu live-ul, cred că este din cauza internetului. Habar, chiar nu știu ce să spun. Haideți să dăm și noi fugă până la vamă să vedem ce fac băieții acolo.
cât suntem pe live, nu vom lua tichete pentru că nu sunt singur. Înțeleg ce se întâmplă. Hotkeys. Start streaming, insert și home. Înțeleg ce se întâmplă. Start, delete. Stop streaming, home. Start streaming, insert și home. Ok. Da, mi se tot închide stream-ul de la OBS și chiar nu înțeleg care e motivul pentru care se întâmplă asta. Haide să mergem și noi la apel. Am fost chemați. Am nevoie de un echipaj la... Vamă. Bună ziua, dumneavoastră a sunat? Colegul, luați-mi și mie mașina asta, te rog frumos, ia-mi și mie mașina asta. Că am un băiat aici. Poftim? Se lua, ți-a zis, se lua și lui mașina de acolo, că ai băiat. Așa, ridicați-vă de aici. Ce mașină să iau? Aia, RS3-ul, RS6-le, ce dracu e. RS4, ăsta. Am înțeles. O să mă duc să-mi las motocicleta la vamă. Colegul, îmi las și eu motorul aici, ai și tu grijă de el, te rog, că trebuie să duc o mașină la confiscare. Domnul polițist? Da. Dați un pic, că eu am sunat la poliție și nu mi-a luat nimeni acel loc. Domnul de la... domnul acesta cu range-ul are talonul, dar nu are la mașină numere de matriculare. E furată, furată. Am înțeles. Deocamdată avem... asigurarea și... Da, deocamdată avem o mică problemă cu cei de la înscrieri auto și nu le merg... Păi și chiar așa ar putea să-i dea plăcuțele ținând cont că are talonul. Domnul Popu, bă, păi, nu, efectiv nu se... Nu, a, le aveți, dar le aveți acasă. Păi și unde păi așa fără ele? Trebuie să îi aplicați o amendă sau nu știu ce. Da, păi, asta vom face. Dacă le aveți acasă... Acasă, repede. Păi cu ce să vă duceți? Chemați un taxi și vă duceți cu taxiul, cu mașina n-aveți de dreptul să circulați. Taxi, să chemați un taxi, vă duceți acasă, vă luați mașina plăcuțele. Mașina va fi confiscată la vamă până veți veni cu numele înapoi. O confisc eu, domnul, dacă vreți așa. Tu, dumneata, Nisa, nu te atingi. Eu vă zic să nu vă permiteți glume de genul acesta. Am glumit, fac și o glume. Domnule, cu mașina. Poftim? Mai fac și o glume. Am înțeles. Chemați un taxi, domnule, domnul, și... Domnul cu... Haideți că v-am pus viza acolo, acum să vă verific actele de la mașină. Nu, prea răspunde, o să aștept. Iar azi, okay. Domnul, să... Colegul? Da, colegul. Dacă mai ai nevoie de mine, mă dai un apel, ok? Da. Hai să lăsăm audio ăla, îmi bag picioarele în el, nu stau să-mi las motorul ca să mă duc înapoi și după aia să mă duc. Așa. Hai să vedem, poate dăm și noi o amendă ceva. Nipus, cred că doarme sau se uită la film, pentru că nu mi-a răspuns. Asta e problema, majoritatea oamenilor nu-și scot mașina, frate, nu-și bag mașina în garaj, efectiv. Și nici eu nu pot să-i dau de vem. Bana mea. Să vedem dacă ne mai merge live-ul, ne merge. Dat-l pe omul ăsta. Da.
Trageți pe dreapta. Domn polițist, să nu mai gândiți niciodată. Vă mai gândiți niciodată dacă să-l luați. Hai, urcați, nu, urcați-vă pe motor și plecați. Pe nu, nu vrei să-l luăm, nu vrei să-l luăm. Nu, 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 lăsați-l. Mulțumesc frumos. Haide să chemăm și noi toate echipajele de poliție aici, la secție. Să facem o mică razie peste cei de la servicii, poliție. Am nevoie de toți colegii la secția de poliție pentru a merge la casa, la clubul Fratelii. Am fost amenințat de către membrii mafiei și punct. Mari agent de poliție Mari MK. Bam. Haide să ne așteptăm și noi colegii, mergem. O să intru pe Discord ca să pot vorbi și cu băieții. Cine a intrat? Eu am intrat. Am și eu nevoie de voi la secția de poliție să mergem și noi puțin peste ăștia în club Fratelii, că m-au amenințat cu armă. Dacă nu, o să mă duc eu singur. Nu-i problemă. Așa. Zis pitic, te pup, brodere, bine vini, fratele meu. A, mă, frate, vine poliția. Veniți, mă, frate, și voi. Cum să vin? La poliție, frate, v-am dat apel. Păi da, eu nu sunt Gabor. Am, tu ești la vamă, da. Prestul care sunt. Nu știu cine mai e un. Ata, sunt Gaboron. Morții mătii de obies prost. Când sunteți înăuntru, spuneți-mi, vă rog. Suntem mulți, nu intrați jos, dacă intrați jos va fi un măcel. Ok, domnul, nu doresc să recurgem la vărsare de sânge, dar v-aș ruga să ieșiți afară cu mâinile sus și armele jos. Mulțumesc. Noi ieșim, suntem... Colegii, dar voi auziți pe cineva? Colegii, voi auziți pe cineva? Auziți, domnul! Nu. Eu nici nu aud pe nimeni. Auziți, domnul! Haideți să intrăm, colegii, ușor. Nu intră nimeni! Toată lumea a culcat pe burtă. Cine intră în club moare? Pe burtă toată lumea. Până sus! Nu că pe burtă, că vă pune un sicriu pe burtă. Până sus, pune toată lumea! Vă bine, ușe, ulea! Aveți grijă la ușe. Colegii? Da. Aveți grijă la toate ușile. Colegii, pe căscuță, am și eu nevoie de un ajutor. Să deschide, să vorbim. Face cu întâlnirea aia. Până sus! Mor, colegul, lasă-mă toată pe toată lumea, pune sus! Bravo, colegul! Ia baie! Colegu, ai grijă, colegu! Hai că-i batem pe... Cum ai răgăit? Poliția a culcat! Coaie buguit în pula mea, nu vezi de unde te ia, asta e! Eu sunt! Ce se întâmplă, doamne? Eu sunt! Poți să vă ajut? Băi, nu înțeleg ce se întâmplă cu live în seara asta și cu YouTube-ul. Dar o să revenim pe la ora 11, într-o oră, într-o oră jumate, ceva de genul ăsta, ca să... Hai să băgăm mâine în buzunar! Ba nu, la asta m-am băgat eu!
Vor mai țipa cu aer, așa că ne auzim într-o oră. Baftă, băieți.